Pavel s-a rugat pentru tăria spirituală a credincioșilor. Și îl rog ca potrivit cu bogăția slavei sale să vă facă să vă întăriți în putere prin Duhul Lui, în omul din lăuntrul. Și să vă lumineze ochii inimii, ca să pricepeți care este față de noi credincioșii nemărginita mărime a puterii sale, după lucrarea puterii tăriei sale. Iar celor din Colose, pentru cei din Colose, Pavel se ruga și cerea Domnului ca întăriți cu toată puterea, potrivit cu tăria slavei Lui, pentru orice răbdare și îndelungă răbdare cu bucurie. De ce zăbovim să rămânem într-o stare spirituală deplorabilă? Arătăm patetic. De ce continuăm să ne plângem de provocările uriașe? Ne gândim la David, în timp ce întreaga oastea lui Israel fugea din fața uriașului. David a văzut dincolo de uriaș pe adevăratul uriaș, pe Dumnezeul cel atotputernic. Și dintr-o dată uriașul a devenit un pigmeu. De ce ne lăsăm zdrobiți de ispită? E așa de ușor să cedezi ispitei. Lupta începe când reziști. Lupta începe atunci când îi ceri lui Dumnezeu putere ca să învingi și astăzi. Haideți să ne rugăm pentru tărie spirituală. Haideți să ne încredințăm puterii mărețe a lui Dumnezeu. Îl numim pe Dumnezeu a fi Dumnezeul atotputernic. Este unul dintre numele sale din Scriptură. Unul dintre primele nume ale lui Dumnezeu. Este numele pe care Avram l-a dat. Haideți să ne rugăm cerându-i lui Dumnezeu tărie spirituală și izbândă. Victoria asupra păcatului din viața noastră. Iubitul nostru Tată, suntem copleșiți în nevrednicia noastră de păcatul din viața noastră, de ispite, de dificultățile care de ce mai multe ori aduc îndoială și aduc înfrângere. Doamne, am dorit nu numai să-ți cerem iertare, ci am dorit să implorăm, am dorit să invocăm prezența Duhului Tău cel Sfânt, care aduce putere, aduce tonus spiritual, care ne face vrednici de orice lucrare bună, care ne face capabil să spunem înapoi a mea, Satană, care ne face să rezistăm ispitei și să putem vedea modul în care Tu câștigi bătălia inclusiv în viața noastră. Tu ești Dumnezeul atotputernic. Și știm că atunci când ne încredințăm în mâna Ta, nimic și nimeni nu ne poate înfrânge, nimic și nimeni nu ne poate despărți de Tine, de sursa adevăratei puteri spirituale. Dă astăzi bisericii Tale această putere. Mă rog pentru frații și surorile mele, pentru cei care sunt ispitiți. Mă rog pentru mine, pentru a rezista ispitei și pentru a crește în tărie. Cum? Având prezența Ta continuă în viața mea, lăsându-te pe Tine să duci lupta în viața mea. Pentru că pe Tine nimeni nu te-a înfrânt și nimeni nu te va înfrânge. Îți mulțumesc că ești Dumnezeul tare. Ești stânca mea de adăpost. Ești turnul meu, scutul meu. Cel care îmi dă victoria. Pentru că te-am rugat în numele Lui Hristos. Amin.